Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi nu vom juca Brawl Stars. Și vom încerca acel mini-game cu 8-bit. Să vedem. Am văzut pe internet că, uitați, se activează așa. Nici n-am apăsat. Hai că ba da. Mai apăs 7, 6, 5, 4, 3, acum apăs eu. 2, 1, go! 0 și începe. Deci, tot așa să înțeleg. Trebuie să aștept să se încarce tot. Așa. Uite, tot mers sus. Project Laser. Ia povestea. Habar nu am. Nu, milene să citesc. Noi să jucăm și nu o să citim povestea. Start. Nu știu ce trebuie făcut. Trebuie să mă înfăresc și să atac. Bum. Asta nu pot. Pe teorie nu pot. Dacă dau un pic de aici, că cred că se aude un pic cam tare. Am zboții amici de la event. Au. Bă, au. Nu-s bun. Nu prea știu. Nu m-am jucat. O să încerc pe episod să văd dacă merge. Mamă, ce viteză am prins. E bine că îi dați pe vibrații. Am căzut. Da, nu. Evil Wins. Hai măcar 10 minute să facem pe acest videoclip. Dacă vreți, jucăm și un pic de Brawl. M-am spart, nici nu are damage, e bine. Nici acum. Am auzit că se intri în portalul ăsta. Ia. Happy only set. Evil Win. Bă, dar cum se face, bă? N-ai cum să treci? N-ai cum să treci de nivel. Sau joci așa la infinit. Deci vorba e că 8-bit e virusat. Cred că aici trebuie să lupt aici prin spațiu ca să îl virusez, adică să scot virusul din el. Ăștia sunt virusii. Așa cred eu. Da. Nu mai intru în ele. Dar cred că doar unele. Așa și... M-am gândit să le iau. Am crezut că se trec nivelul, nu să-mi de abilitate în plus. Dar nu contează. Trage fain. Lung. Bine că am luat ăsta, că văd că ne așteaptă mulți ăștia care ne atacă. Nu, am vrut să iau și mamă. Sunt noob, da. Sunt noob. Am ce face, nu cunosc joc. A zis că cu Brawl Stars mă obișnuit repede și așa mai departe. Nu am și Roblox, am și... Uitați, vedeți? Îmi dă așa rar. Aoleu. Deschide astea. Trebuie să-l bag pe ăsta. Cred că trebuie să-l bag pe ăla. Se termină. Evil Wins again. Mamă.
Vai, așa de și o față zâmbitoare la atac. Cred că trebuie să bat pe ăsta mare. Vezi? Vedeți cum e ăsta? E la mare. Cred că trebuie să bat pe ăla. Merge doar așa. Și atac. Să vedem dacă ajung departe. Dacă vine un meteor, firește că mă dau. Așa iar îmi dă spațiu. Trebuie să avansez. Trebuie să avansez, trec rapid ăștia. Trec rapide și de meteor. Meteoriți ăștia. Aoleu. Uite. Nu mi l-am bătut. Așa e ăla de slab. Voi vedeți? Am mai zis că mai răchie. Mamă. Apoi. Nu l-am văzut, mamă. Da, nu destul de departe. Cred că putem să împor cât mai mulți de aia. Mai dau asta și încă o și l-am lăsat. Asta vreau să fie un foarte scurt. Am Discord cu abonații, să știți, dacă vreți intrați. Vorbim, discutăm și dacă vreți să jucăm Brawl Stars împreună, putem să jucăm ăla, cum se numește? Am uitat. Ieri l-am instalat și am uitat cum se numește. Roblox, așa. Nu mai vine. Roblox. Sau Brawl Stars putem să jucăm împreună. Sau Minecraft, că dacă aveți Omelette Arcade să jucăm. Pentru că eu cu Omelette Arcade știu că putem să jucăm multiplayer. Chiar dacă nu avem aceeași conexiune la internet. Și putem să jucăm Minecraft multiplayer dacă vă instalați. Așa. Nu. Am fost un noob. Arată Cosmos bless your enemies. Trebuie să omor pe toți. Acum să omor pe toți. Ultimul meci, vă promit. Deci, dacă vă uitați atent, uitați-vă în racheta mea. Atent. Să-l vedeți că e 8-bit înăuntru. Opa. Aia văd că mi-a vreo 3 linii. Opa, am ținut degetul pe ăla. Nu se vede. Puteți voi să încercați. Nu contează dacă l-ai sau nu l-ai cumpărat sau astea. Tot ce contează, na. L-am pus. Oare dacă nu-l aveți pe Ibit, puteți să faceți asta? Cât pot să mă schimb cu cod secundar, să văd dacă pot să fac așa fără să l-am. Adică să intru acolo unde trebuie. Pentru că am multe conturi mici și bla bla bla, o stac să pierd. Așa. Only set.
Bun, dau exit. Uitați la jocul nostru Brawl Stars. Vreau să văd ca să... Știu că puteți și voi, cei care jucați și totuși n-aveți. Nu prea îmi place, nu prea contează. Deci, acum o să mă schimb. Așa. Bine, fraților, m-a schimbat balcon, uitați aici. Un cont mai mic, asta am zis să-l țin de box opening la Ciuciu. Că nu mai am ținut de niciun box opening. Vedeți, am doar 1251 trofee. Foarte puțin și vreau să văd dacă merge. Ia. Merge! Fiți atenți! Nici nu trebuie să-l aveți pe evit dacă vreți să faceți. Nu trebuie să-l aveți. Veste bună pentru voi. Aici, n-abia trebuie să cumpărat, nici măcar nu l-am pe ebit, dar totuși merge. Și vă arăt că e fix același joc. Da, așa. Project Laser. Uitați, fix aceeași poveste, tot. Deci fix aceeași poveste. Deci, același joc, uitați, trag blăla. Și nici nu l-am pe ebit pe contul ăsta. Deci, fix același joc. Puteți să mă fereze cât mai multe. Stau aici. Au, că m-a prins. Mamă, cât asteroizi! N-ai cum, frate, n-ai cum! Tuc. Astea. Uite de multe, asta e greu. Trebuie să mă feresc acum cât pot. Da, n-am avut șanse. Deci, uitați, puteți. Nu trebuie să aveți jocul, că puteți, fraților, puteți. Jucați cum vreți, ce vreți. Jucați-vă cu ebit. Fără treabă. Dacă n-am schimbat virusul ebit. Ca să știu să fac, înțelegeți? Deci maker, pentru că ebit oricum e un joc și... E șmecher. No, bine, nu vreau să vă țin mai mult, deci atât a fost cu acest de clip. Dacă v-a plăcut, dați un like, nu v-a plăcut, dislike. Nu uitați să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Noi ne auzim, ne vedem data viitoare. Pa, pa!